Vă salut și bine ați revenit pe canalul Călător prin România. Obiectivul turistic propus astăzi este traseul morilor de apă din Rudăria. Un traseu de 6 km oferă posibilitatea turiștilor de a vizita cele 22 de mori de apă din Eftimie Murgu. Aici, la fel ca în urmă cu sute de ani, localnicii folosesc morile de apă să facă făină de mălai care are un gust unic. Și asta datorită procedurii de măcinare care este foarte lentă. În continuare să vedem pe imagini cum funcționează aceste mori. Asta e una dintre lucrurile fascinante. Ce vedeți dumneavoastră aici, da. Uitați, cum o vedeți? Asta e fixă, cea de jos, piatră e fixă. Și asta e acționată piatră. Deci o piatră fixă și una fixă piatră. Lemnul ăsta, uitați, la neronul cel mai important. Dacă le ridică aici, nu mai e corect. El bate și la neronul ăsta. Singură așa cu treaba. Și asta. Piatra de funcțiune grade, asta e fixă. Deci, distanța dintre pieții, dacă fac făină integrală, sunt piatra de funcțiune de jos. Deci să iasă foarte bine. Facem pentru animale. Deci ce punem aici în coș? Asta e. Am placat cu tablă, că nu e nevoie să este foarte modest, nu e nevoie să e originală, nu e nevoie. Și aici sunt ce găsim firme. Vedeți? Și aici sus trebuie bucicele de mandat. Ultima e făcută asta, aici, aici. Acolo puteți să mergeți, să aveți grijă la cap, de foarte groasă. Da, acolo, dacă vreți. Ce interesant!
vechea moară, dar rece. Da, da, da. Am făcut integrale, că n-am mai avut ieri. De pâine. Da. De unde sunteți? Din Reșița. Cumpărat de la prima doamnă de acolo. Imediat. Nu vă grăbiți, că avem vreme. Imediat o pornim, da. Iau grâu de aici. Hai, ce am vreme. Lapte. Iau ceva dacă mă întorc. Cât de veche este mora asta? Cât de veche este? Câți ani are? Are peste 200 de ani, așa spune ai pe tren care trăiește. Vechea mare, domnule, vechea mare. Ăsta nu mai cum credeți, da? O, pun bară aici, asta e mare, veche mare. Asta e cea mai veche. Dar ce faceți?
kilograme? 2 kg, 2, da, 2 kg. Asta integrale? Dar și ce face? Integrală la n-aveți așa. Și malai. Da, și malai dacă zici. Acum, dar le las aici. Da, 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 uitați, le lăsați aici. Ce este? Bună ziua! Bună ziua! Ce utilizați asta face de gros, să fac pâine integrată.
de metri, 600 mai mult. Astea-s produse toate de casă asta, cu mierea, cu nații. Dacă nu conduceți, pot să vă dau o parte de răcie, nu te cost nimic de sărbătoare. Aha,